Salut! Numele meu este Burke Hedges, autor al cărții de succes Conducta de milioane. Am început cartea mea cu povestea lui Pablo și Bruno, care aleg două căi separate și au opinii diferite despre independența financiară. Ceea ce veți vedea este încântătoarea poveste animată a aventurii lor. Deci, așezați-vă comod, relaxați-vă și urmăriți lecția de viață ce se desprinde din parabola conductei. De mult, într-un mic sat îndepărtat, așezat lângă o vale frumoasă, locuiau doi prieteni, Pablo și Bruno. Erau amândoi tineri și visau la o viață mai bună pentru ei. Vorbeau adesea despre visele lor și cum ar putea să devină cei mai înstăriți oameni din sat. Nu se temeau de munca grea și căutau oportunități care să-i ajute să-și atingă țelurile și să-și realizeze visurile. Într-o zi a apărut o oportunitate. Primarul satului a decis să angajeze doi oameni care să aducă apa de la izvorul din munte, prin vale, la poalele satului. Urmau să fie plătiți în funcție de cantitatea de apă livrată în sat. Entuziasmați, Pablo și Bruno s-au apucat de treabă. În fiecare zi, de dimineața până seara, cărau gălețile înspre și dinspre izvor. Munceau din greu cărând apă în sat. Seara se întorceau acasă cu câștigurile din ziua respectivă. Bruno era mulțumit de munca sa și de banii câștigați. Era convins că își va îndeplini visurile cu această muncă. Bruno s-a gândit ca, pentru a-și mări câștigurile, să folosească găleți mai mari cu care să aducă mai multă apă la fiecare drum. Credea că un venit mai mare îi va permite să cumpere o vacă și casa la care visa. Pablo însă nu era mulțumit. La sfârșitul zilei îl dureau mâinile și spatele și era epuizat. Căuta o modalitate mai ușoară prin care să câștige mai mult. Într-o zi, lui Pablo i-a venit o idee. Și-a imaginat construirea unei conducte care să livreze apa de la izvor direct în sat. Cu această conductă ar putea aduce mai multă apă în sat, fără să mai trebuiască să care găleți de la izvor în sat și înapoi. Curând s-a entuziasmat foarte tare de ideea lui și a început să o planifice. Bineînțeles că Pablo i-a împărtășit ideea și prietenului său Bruno. I-a spus să-i se alăture, să muncească împreună și să construiască conducta. Lui Bruno ideea i s-a părut o prostie. Bruno nu se putea gândi decât la ce ar putea să-și cumpere azi cu banii câștigați și cum se obține mai repede. Simțea că munca pentru a construi conducta l-ar fi încetinit și ar fi amânat atingerea țelurilor sale. În schimb, Bruno și-a pregătit găleți și mai mari și a crescut numărul de drumuri pentru a aduce apa. Era convins că prin această metodă va putea câștiga mai mulți bani. Pablo a decis să construiască conducta singur. A realizat că nu-i va fi ușor să o construiască și îi va lua mai mult timp până să o termine. Pablo știa că îi va lua câțiva ani până să termine construirea conductei, dar în mintea sa, țelul era deja format. În fiecare zi el a lucrat și a cărat apă, la fel ca și până atunci. Numai că, în perioada sfârșitului de săptămână și în timpul lui liber, el a lucrat din greu la săpat terenul stâncos și la construcția conductei. În prima lună nu s-a văzut prea mult din munca sa.
Bruno și sătenii râdeau și îl tachinau pe Pablo. Ei îl strigau: Pablo, omul conductă! În acest timp, Bruno și-a dublat venitul. El și-a cumpărat o vacă și și-a construit o casă mai mare. Stilul de viață i s-a schimbat. Acum își petrece timpul de după muncă prin barul satului, bucurându-se de venitul obținut cu greu prin munca sa. Ceea ce Bruno nu a realizat a fost că puterile au început să lase. Gălețile păreau din ce în ce mai grele în fiecare zi. Fața lui părea din ce în ce mai palidă, iar corpul mai obosit. În curând, el a început să care din ce în ce mai puțină apă, din cauza oboselii cuprinse în corpul său. Lună după lună, Pablo lucra să atingă țelul său. În curând, primul an a trecut, apoi și al doilea. În sfârșit, Pablo a terminat de construit conducta sa. Nu mai era nevoie să care găleți ca să aducă apa în sat. Pablo câștiga acum mai mulți bani decât câștigase vreodată. Apa continua să curgă spre sat. În timp ce Pablo dormea, mânca, pleca chiar în vacanțe, apa curgea. Pablo a fost fericit și mândru de perspicacitatea sa, perseverența și munca depusă. Acum, venitul său curgea atâta timp cât apa curgea prin conducta sa. Povestea lui Bruno și Pablo este o reflectare a unei părți din viață. Munca lor simbolizează ceea ce mulți oameni fac pentru a câștiga banii. Bruno își câștigă banii utilizând gălețile. El își cară gălețile dus și întors de la izvor la sat în schimbul banilor. Pentru a crește venitul, Bruno trebuie să meargă fie mai des la izvor, fie să utilizeze găleți mai mari. Este la fel și în viață, trebuie să muncești din greu pentru a crește venitul. Spre exemplu, munca peste program sau a doua slujbă. Putem crește mărimea găleților prin acceptarea unei poziții mai bine plătite, în schimbul petrecerii de timp suplimentar la slujbă. Cei mai mulți schimbăm timpul pe bani, la fel ca Bruno. Toți știm că avem 24 de ore pe zi și nu e posibil să folosim tot acest timp pentru muncă. Cel mai dificil moment vine atunci când nu mai poți schimba timpul pe bani datorită vârstei, problemelor de sănătate sau altor motive. Astfel, venitul nostru dispare. Să ne vedem ce a făcut Pablo. Foarte inteligent, Pablo nu a schimbat tot timpul său pentru un venit limitat. Și-a utilizat parte din timpul său să construiască conducta. El știa că această conductă îi va aduce un venit permanent atâta timp cât apa continuă să curgă. Un venit permanent ce nu e legat direct de timpul cât lucrează în fiecare zi. Pablo știa că odată, poate datorită vârstei sau sănătății, el nu va mai putea să schimbe timpul său contra banilor. Pablo știa că dacă ar putea să facă în așa fel încât ideea sa cu conducta să lucreze, atunci el trebuia doar să muncească din greu ca să construiască acea conductă. După ce conducta a fost gata, Pablo a fost capabil să monitorizeze și să mențină apa să curgă pentru a-și asigura continuu venitul. Pablo ne arată că pentru a câștiga un venit, nu trebuie întotdeauna să schimbi direct timpul contra bani. Există într-adevăr și alte direcții mai bune. Dar tu ești la fel ca Bruno, care schimbă direct timpul său contra bani? Sau dorești să fii ca Pablo, construind și menținând o conductă pentru un venit permanent? Dacă ești interesat în ideea construirii propriei conducte, contactează persoana care ți-a împrumutat această înregistrare. Poți începe să-ți construiești propria ta conductă astăzi.